seara, sunt Simona, bine ai venit pe canalul meu, Timp pentru Suflet și nu numai. Astăzi am vrut să discutăm despre un subiect care cred că este necesar în viața noastră și anume, cum facem loc lui Dumnezeu în viața noastră. Trăim vremuri care totul pare să fie totul pe repede înainte. Avem obligații, avem treburi, avem responsabilități, ziua e scurtă și noaptea vine repede. Și în toată această agitație stau și mă întreb, cât timp alocăm noi sufletului nostru? Cât timp petrecem noi cu Dumnezeu? Astăzi aș vrea să discutăm despre cum facem loc lui Dumnezeu în viața noastră. Să vin doar cu niște sugestii, voi faceți cum simțiți că este bine pentru sufletul vostru. Nu este nevoie de ore, ci doar câteva momente sincere în care ne oprim, tragem aer în piept, ne liniștim și ne conectăm cu Dumnezeu. Recunosc, sunt metode simple ceea ce o să vă spun, dar vor face diferența. Și să vă spun prima metodă, rugăciunea de dimineață. Dimineața când te trezești, înainte să te dai jos din pat, înainte să te dezvelești, te rogi și mulțumești lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc pentru că sunt încă în viață. Doamne, îți mulțumesc pentru că mi-ai mai dat o zi în viața asta. Sau, Doamne, îți mulțumesc pentru că Tu o să fii astăzi cu mine. Sau, cum spuneam eu când eram copil, domnișoară, bună dimineața, Doamne! Este simplu. Și apoi poți să închei rugăciunea ta de dimineață, rugându-L pe Dumnezeu să fie cu tine în ziua ceea ce urmează. Dumnezeu nu are nevoie de prea multe detalii, pentru că El este atot știutor. Și a doua metodă este 1 minut de liniște. În mijlocul zilei, în toată agitația, pentru câteva secunde, tragi în aer în piept și te gândești la Dumnezeu. Încerci să te conectezi cu El, să-i mulțumesc că a fost până atunci cu tine. Sau, dacă urmează ceva dificil, Doamne, nu mă lăsa singur. A treia metodă ar fi rugăciunea de dinaintea mesei. Mulțumește-i lui Dumnezeu pentru hrana care o ai, mulțumește-i pentru toate binecuvântările pe care le ai tu în viața ta. Și ultima, cea de-a patra, un cuvânt din Biblie. Seara, înainte de culcare, ia Biblia și citește un verset. Dacă ai timp mai mult sau ai dorință să cunoști mai mult pe Dumnezeu, ia și citește un capitol sau 2, de ce nu? Va fi în câștigul tău, în niciun caz nu va fi o pierdere. Lasă-L pe Dumnezeu să îți umple inima cu pace și bucurie înainte de somn și ai să vezi că vei avea un somn liniștitor. Ceea ce vreau să spun este că Dumnezeu nu cere timp imposibil, ci doar un loc în inima voastră, în inima noastră. În acele momente vom descoperi că viața este mult mai ușoară, mai liniștită și mai plină de sens. Haideți să ne facem timp pentru sufletul nostru și să-L căutăm pe Dumnezeu în orice zi, nu doar când ne este greu. Singura dorință a lui Dumnezeu este să fie în inima noastră, ca El să domnească în inima noastră. Dacă El este centrul vieții noastre, vom avea liniște, chiar și în încercare. Dacă El este în centrul vieții noastre, vom avea izbândă și vom avea și răbdare. Va crește răbdarea foarte mult. Și am ajuns la final. Cam atâta am avut de spus în această seară. Îți mulțumesc că ai stat până acum. Sper că ți este de folos.
Și dacă tu cunoști pe cineva care ar avea nevoie de acest gen de conținut, te rog, distribuie și pentru el. Poate l-ajută. Mâine dimineața ne vedem la o rugăciune și apoi mâine seară. O seară binecuvântată să aveți. Pa, pa!